postul mare, un timp de pregătire spirituală în care fiecare dintre noi trebuie să-și reevalueze relația cu Dumnezeu. În perioada creștinismului timpuriu, în spațiul celor 40 de zile de post, catehumenii se pregăteau să devină creștini, așteptând cu toții marea zi a învierii când trebuiau să fie botezați. Până în secolul 6, de exemplu, botezul se făcea doar la vârsta adultă, fiecare trebuia să fie responsabil pentru ceea ce face. Obiceiul ca pruncii nou-născuți să fie botezați vine tot din secolul 6, din dorința părinților de a asigura mântuirea copiilor. Iisus Hristos a postit 40 de zile în pustiul Iudeii, după această perioadă a fost ispitit de diavol. Tot 40 de zile rămâne Iisus pe pământ între înviere și înălțare. Între marile sărbători dedicate Mântuitorului, așa cum este Crăciunul și întâmpinarea Domnului de pe 2 februarie, sunt 40 de zile. Pe 6 ianuarie este botezul. Urmează un spațiu de 40 de zile după care Iisus este ispitit. Decizia sărbătoririi vine în biserică încă din secolul 4, pentru că până în această perioadă sărbătoarea învierii și cea a înălțării erau una singură. Sfinții părinți au decis separarea acestora pentru că erau două evenimente religioase cu înțelesuri teologice total diferite. Dacă ne uităm mai departe, în Evanghelia Apocrifă, Evanghelia după Petru, adică o evanghelie care nu se găsește în cărțile Noului Testament, deci nu este canonică, acolo avem un spațiu de 40 de ore între moartea lui Iisus pe cruce și învierea lui. 40 de zile este perioada de doliu și tot după 40 de zile o lehuză are voie să intre în biserică. Iisus Hristos a rămas 40 de zile pe pământ după înviere un anumit motiv. Aceste lucruri nu sunt întâmplătoare, mai ales că Mântuitorul a făcut totul pentru ca oamenii să-i cunoască vestea cea bună. Numărul de 40 se află frecvent în Vechiul Testament, motiv pentru care se află și în vechile obiceiuri liturgice iudaice și implicit creștine. Toate aceste lucruri, toate aceste sărbători creștine care vin din Vechiul Testament ne-au influențat în ziua de astăzi. Și nu numai cifra de 40 este cea importantă. Sunt mult mai multe despre care vom vorbi în alte emisiuni. Cele 40 de zile pe care Iisus le-a petrecut cu viitorii apostoli aveau rostul de a întări în credință pe cei care vor urma lungul și greul drum al propovăduirii Evangheliei. Evreii, poporul ales al Domnului, își încep epopeea din Egipt spre țara făgăduinței promisă de Iahve 40 de ani. 40 de ani durează rătăcirea lor în pustiul Sinaiului. În acest timp mor generații întregi, Iahve pierzându-i pe cei care se abătuseră de legea lui. 40 de zile și 40 de nopți durează potopul lui Noe. Apele se retrag după 440 de zile. 40 de ani avea Moise când s-a pus pe muntele Horeb luând legile de la Dumnezeu, de la Iahve. Când se întoarce pe pământ, își găsește poporul căzut în idolatrie. Se întoarce pe muntele Horeb pentru a primi iertarea divină, unde petrece alte 40 de zile. 40 de ani a domnit Saul, primul rege evreu. 40 de ani va domni și David, cel care urmează. Și tot 40 de ani va domni și fiul lui David, înțeleptul rege Solomon. Toate acest ciclu, ciclul celor 40 de zile, este un cerc închis al celor 40 de zile, vine din vechea tradiție iudaică, în care se consideră că 40 de zile reprezintă un ciclu complet de învățare. Un reputat psihanalist francez, René Allendy, ne spune că în mentalul omenesc, cele 40 de zile nu înseamnă numai un ciclu complet de învățare, ci este cifra care te împinge spre un nivel superior. În altă ordine de idei, cele 40 de zile de post în care ne aflăm este și un spațiu de meditație. Pentru că, așa cum ne spune Apostolul Iacob, crezi în Dumnezeu? Foarte bine. Și tu și diavolul crede și se cutremură. Diferența o fac doar faptele noastre.